Mușchiuleț aperitiv. Mai putea spune că e sushi de porc cu bacon. E exact cum trebuie. Fin, gust, nemaipomenit. N-ai cum. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. Doamne, cum îmi învăluie totul. Doamne! Dar ia să vezi tu ce bunătate pregătesc. L-ați văzut pe Constantin, mândru de tot de ce a creat. Da, o rețetă nemaipomenită ce merge foarte, foarte bine în preajma ocaziilor speciale. Când ai mese festive, când știi cum te cheamă, când știi când te naști și tot așa. Dragii mei pofticioși, nimic altceva decât un cinstit mușchiuleț aperitiv. Hai să-ți arăt cum îl pregătesc și ce vedeți voi aici, ca de obicei, găsiți acolo jos în descriere. Dacă nu, dați seama pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde vei găsi rețeta aceasta cu ingrediente, cum o de preparat și ce ai de făcut să-ți ață ceea ce trebuie. Iar în cele ce urmează, hai la treabă. Hai la treabă să-ți arăt ce simplu se face acest minunat mușchiuleț de purcel aperitiv. Hai să-ți arăt cum îl pregătesc. Și să înceapă treaba. Am să pun în această tigaie, uite așa, vreo 70 de ml de ulei. Practic cât să acopere fundul tigăiei și încă puțin. Nu foarte mult. Lași o leacă să înșingă. Nu te grăbești, că dacă te grăbești, nu-i ghini. Și aici, dragilor, am niște ciupercuțe de astea champignon, brune, cu tot cu coajă, curățate bine, sunt proaspete, e exact ce trebuie. Și am să pun ciupercuțele, mai exact vreo 250 de grame de ciupercuțe de astea filiate subțire, le pun frumos în tigaie. Frumosul acesta îl plimb și eu prin tigaie de colo-colo. Ia ca așa, să mă asigur că se rumenesc foarte bine. Da, vreau să fac față la ciupercuțe. De fapt, ce urmăresc eu? Să scot umezeala, apa din structura ciupercilor. De ce? Pentru că nu vreau să o aduc la mușchiulețul meu. Uite așa. Ca să scoți apa mai ușor din ciuperci, pui și puțină sare, ca o linguriță ras. Și deja se poate vedea cum apa e la suprafață. Și las așa vreo 3-4 minute să se evapore excesul de umezeală. Acum, când vedeți că uleiul dă semne că reapare la suprafață, căci da, prima oară ciuperca are darul de a absorbi uleiul. După care, când dă de căldură, scoate apa și uleiul din ea, se deshidratează și ia privește. Uite, s-a rumenit frumos, a scos uleiul înapoi și eu zic că e drumul cel bun, nu? Așa zice și Constantin. Acum ce am să fac? Nu stau că stă norocul. Am să pun și ceapă. 3 cepe de alea mititele. Undeva la vreo 150, maxim 200 de grame de ceapă. Tăiată feliuțe, peștișor, cum zice bunica. Ceapa asta, clar, o lași frumos și pe ea vreo 2-3 minute. Va lăsa și ea sucurile, se va amesteca cu ciupercuța și va da gust la bunătăți. După cum bine ai sesizat, n-am mai pus sare și peste ceapă. Este sare suficientă în compoziție și își face treaba. Sarea va deshidrata și ceapa, va extrage sucurile, excesul de apă, le va evapora și practic grăbim și gătirea cepei. De-aia am spus că durează doar 3 minute. Sper că nu te-am amețit foarte tare, până la urmă cred că înțelegi tu ceva din ce vorbesc. În schimb, ce pot să pun acum? E bine, pot să pun niște chipieri, dragilor. Ia uite, ăsta. Dau și eu vreo 10, 15, 20 de rotocoale, până mă plictisesc. Uite așa. După cum se poate observa, și ceapa a început să scoată la iveală din ulei. Uite-l, se poate vedea aici. Acum a venit momentul să pun usturoiul. Ia câtă ăsta. La usturoi nimic complicat, maxim un minut, atât, cât să întâlnească o leacă de căldură și să își lase aromă. Asta e șmecheria, toată șmecheria. După un minut, ei bine, începem cu morcovul. Am aici un morcov mai mărunțel, undeva până într-o 100 de grame de morcov, l-am dat pe răzătoarea mare și îl las și pe ăsta să se frică tot un minuțel. Acum, următorul ingredient, niște mazăre. Un pumnișor de mazăre de asta verde. O pun aici, mai am și niște porumb, tot pentru culoare, îl pun și pe ăsta aici. Culoare, dulceață, un pic de aromă. Na, se caramelizează acele glucide de la porumb și întoarce niște bunătăți acolo. Plus că dă bine ca umplutură. Și ce mai am aici? Mai am un ardei capea tocat în cubulețe, mărunțele sau în genul ăsta, cum le vedeți și voi. Toată șmecheria la amestecare. Ia ca așa, dau focul ușor spre minim și amestec undeva la 1 minut, 2, să se cunoască toate ingredientele între ele și să se caramelizeze ușor. Dacă dorești și ai chef, pentru că ar fi păcat să pierd asemenea bunătăți pe fundul acestei tigăi. Am să pun și o leacă de vinuț, nu mult, 50 de ml de vin cât să desprind zaharurile caramelizate pe fundul tigăii. Atât, restul la băut. Ia uite tu ce frumos, fii atent aici. Se evaporă alcoolul, rămânem și cu aromă, cu tot ce trebuie. Dragii mei pofticioși, eu zic că în maxim un minut
pot închide focul. Am cam terminat cu umplutura pentru mușchiuleț. Dacă vrei guști de sare, de piper, de ce ai nevoie ca să te asiguri că ai pus ceea ce trebuie să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că am să opresc focul. Acum, ce facem? Trecem mai departe. Pasul următor. Pregătim mușchiulețul. Să vezi ce trebuie să-i faci, nu de alta. Ei bine, ia câte mușchiuleți. Am 3 bucăți. N-are importanță gramajul, oricum toți mușchiuleții ăștia sub jumătate de kilă. Iau și îl tai, uite așa, pe mijloc. Dar să nu trec în partea elaltă, doar cât îl desprind așa puțin, da? Să mai rămână și pe fundul lui măcar jumătate de centimetru. Și așa le fac la toți. Perfect. Acum trecem la condimentare. Dăm coleac de sare, dăm coleac de chiperi, dăm coleac de boia dulce, uite așa, o leacă de cimbru uscat, punem așa, niște usturoi pudră. Practic, pui condimentele care îți plac ție, care le folosești în mod frecvent la cărniți. Masezi puțin să nu fugă nicăieri, le întorci pe partea cealaltă și iei de la capăt. Din nou, sare, ia ca așa, piper și tot așa până când ești mulțumit de ce a ieșit. Câteva clipii mai încolo. Acum, hai să vezi ce urmează. Ei bine, după cum vezi, am aici bacon. Da, nemaipomenit. Am să-l iau și am să-l pun, uite așa. Ia câtă, ce bine o să arate. Îl întind frumos pe folie. După cum vezi, folosesc o folie de staniol și deasupra foliei de staniol nu am altceva decât hârtie de copt. Asta îți recomand și ție să faci, că va trebui să le strângem cumva. Iar dacă te întreb cam cât bacon folosesc, e bine, am să spun doar atât. Am undeva la 3 pachetele. Le găsești de cumpărat la magazinul cu lămare. Asta în cazul în care nu ești prea pretențios. Și aș zice eu că ar merge undeva la un pachet de bacon la fiecare mușchiuleț. Trebuie să fie cu fudulie, că altfel degeaba ai șmecherie, nu? Acum tot ce trebuie să faci este să iei mușchiulețul, îl așezi aici, pe mijloc, iei cu lingura din compoziție și pui pe mijloc. Cu grijă să nu dai pe lângă ca să arate bine. Uite așa. Încă puțin, presezi puțin și acum iei cașcaval. Cașcavalul meu e feliat. O felie din asta o pun frumos în două și pun deasupra sau pun pe deasupra. Uite așa. 3 felii de cașcaval sau dacă nu, tai-l tu mai grosuț. Apoi, ce faci? Iei frumos din bacon și pui peste mușchiuleț. Uite așa, îl învelești. Și totodată îl strângi. Vezi ce simplu se face? Nu e nimic complicat. Și un copil poate face așa ceva. Uite tu ce frumos arată. Zici că e ca o mumie, nu? Acum, îl strângi puțin și îl rulezi. Apoi îl pui în folie. Dar să nu uiți că trebuie să stea cu fața în sus, da? Mare atenție. La capete strângi puțin și bagi de desubt. La fel și aici. Strângi puțin și bagi de desubt. Și ăsta e unul. Mai am de pregătit încă 2. Hai că de acum știi ce e de făcut, spor la treabă. Ne auzim în vreo 5 minute. După 5 minute. Ia că te zici că trei shawarma bine ambalate. Ei bine, nu trei shawarma bine ambalate. O să fac și o shawarma de aia de vită. Nemaipomenite că mai am de aia de pui. Dar urmează aia de vită. O caut. Shawarma de vită șef Paul Constantin și te-am dat pe spate, nu alta. Ei bine, ia cât minunați ăștia de mușchiuleț aperitiv vor merge la cuptor. La 180 de grade pentru vreo oră și vreo, zic eu, o oră și 20 de minute. Da, ultimele 20 de minute, 25 de minute, am să-i desfac, să-i las să se rumenească. Baconul ăla deasupra să-i gătească, să-i facă cătăre. Așa că, hai că îți explic pas cu pas. Nu plica nicăieri, că numai bunătăți aici pe canalul ăsta. Am plicat. E bine, pofticioșilor, a trecut ora de stat la cuptor. Iată, așa arată. Și le iau rând pe rând să le scot din țiplă, cum s-ar zice. Așa că asta am să fac. Cu grijă și cu atenție să nu care cumva să te frici. Și am luat de aici, pun aici și hai să îți arăt ce șmecherie a ieșit aici. Perfect! Acum tot ce trebuie să fac este să transfer acest minunat mușchiuleț aperitiv pe un grătăraș. După care îți arăt ce urmează. Ia câte grătarul de la tavă și îl așez în grătar. Continui și cu celelalte, cu grijă, cu atenție, nu te grăbești. Și uite așa, și pe al doilea. Și tot așa până când e gata tot. Dragilor, nu fac altceva decât iau aceste minunate piese și le pun înapoi în tavă. Ia ca așa. Și, dragii mei, după ce ați întors înapoi minunatul mușchiuleț în tavă, pe grătar de data aceasta, e bine, puneți puțină apă pe fundul tăvii. De ce? Pentru că se vor scurge grăsimile de la
bacon și de la cărniță, va ajunge în tavă și, na, știți voi, se arde. Și n-aș vrea să muncesc degeaba la o tăviță dacă n-aș vrea să muncesc degeaba. După care, dragilor, ridicați temperatura la cuptor și lăsați undeva la 10, 15, chiar 20 de minute. Oricum urmăriți să prindă o crustă nemaipomenită, baconul acesta. Până la urmă, asta face diferența. Coloarea de la final, rumeniul acela care te trezește și îți dă putere să devii și mai pofticios decât erai. Hai, am plecat cu tava și revin cu tava în 15-20 de minute. Oricum îți spune exact timpul cât a stat să știi ce ai de făcut. Hai, ne auzim de grabă. După 20 de minute. E și ia uite frumuseții. Ia uite tu aici ce bine arată. Nu mă așteptam să fie așa de strălucite. Nu mă așteptam să fie așa de arătoase. Și uite aici o leacă cum arată. Da. Poate data viitoare să mă pricep mai bine la împletituri, că văd că se poate face un model anume, un tipar anume, dar rezolvăm data viitoare când o găti eu. Acum fac și eu la rece, cum s-ar zice. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai zic? Haideți să pregătesc și eu cele de trebuință pentru o scurtă ședință foto și o mică degustare. Că vorba aia, mușchiuleț aperitiv. Ai făcut 3 de ăștia, ai uimit o țară întreagă, nu alta. Hai că degrabă tai unul alături de voi să vă spun cum e, dacă e ce trebuie sau nu. Abia aștept. Acum ce rămâne de făcut decât să vă arăt cum arată secțiunea la această bunătate. Da, și am să le iau, uite așa pe ăsta primul. Frige, n-are gură ca să strige, dar nu e nicio problemă. Și am să încep să tai. Încă e fierbinte, dar când e rece, îl vei tăia mult mai ușor, în feluțe cât de groase sau cât de subțiri vrei tu, ca să le pui pe platou și să servești invitații. Că vorba aia. E o nebunie. Așa că ce tot atâta vorbărie? Hai să tai și eu minunea asta. Și am să-l tai în jumătate. Să vedem cum arată. Ia fi atent aici. Ha, ce bine arată. Mamă, ce bine arată. Da, e culoare, e tot ce trebuie. Ce rămâne de făcut decât să-l tai câteva feliuțe și să-l pun pe farfurie. Mușchiuleț aperitiv. Un aperitiv minunat și pe cinste. Super gustos sper să fie. Îl tai și eu așa în feliuțe grosuțe, că na, e fierbinte. Ce rămâne de făcut decât să pun și eu pe farfurie și revin către voi cu degustatul, că nu mai pot, îmi plouă în gură deja. Am să gust o bucățică că nu mă pot abține, dar în secret. Hai, ne auzim curând. Oi, omule, băi, și bine arată, nu mai pot, nu mai pot, poftă. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai zic, priviți și voi, totul e de la sine. O nebunie, nu alta. Și rămâne de făcut altceva decât să degust alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici. Da, mușchiuleț aperitiv. Numai bun în prag de sărbătoare. Cât o chemai Ion, Vasili, Marcel, Dumitru, Paul, Constantin, n-are importanță. Așa ceva merge. Că vine Paștele, așa ceva merge. Că vine cât de curând Crăciunul iar, așa ceva merge. Da, e o nebunie. Asta în cazul în care vrei și te încumeți să gătești după șef Paul, Constantin, domnule, da, că el face și nebunii de astea. Dragii mei pofticioși, haideți cu degustatul, că nu mai pot de poftă, nu mai pot de poftă, la și ghine arată, Doamne. Și iau și eu de aici, uite ce bine arată, uite ce bine arată cu legumele astea în formă de V, cu cașcavalul pe deasupra, o nebunie. Aș vrea să spun că îmi plouă în gură, dar chiar se întâmplă lucrul ăsta, așa că hai. Mă ia cu tremurat. Cu tremurat mă ia. Mușchiulețul ăsta e la perfecție. E moale, e exact cum trebuie. Fin, gust, nemaipomenit. N-ai cum. Mixul de legume cu cașcavalul. Doamne, cum îmi învăluie totul. Doamne! Ai putea spune că e sushi de porc cu bacon. Un deliciu, mă. Un deliciu. Doamne, că ghine mai arată. Dragilor, rețeta asta e wow, e de-a dreptul acolo sus, își merită locul pe deplin. Tot ce trebuie să faci este să respecti pas cu pas ceea ce am făcut eu și nu ai să regreți câtuși de puțin. Faci o petrecere la tine acasă, faci niște bunătăți la tine acasă, de nu o să le vină să creadă celor pe care îi ai la masă. Dragilor, e nebunie. E nota 1000, e exact cum trebuie, garantat de Constantin. Așa că ce să vă mai zic? Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro. N-am ce face, poezia e lungă, e necesară pentru că în felul acesta cresc și eu dacă turui de fiecare dată ce aveți de făcut ca să fie bine, să pot da rețete frumoase și delicioase în continuare. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o rețetă super delicioasă, rămâi frământ de amintiri mereu pofficios cu gândul la bunătatea asta de mușchiuleț aperitiv. Eu
Te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim și să ne vedem fericiți și data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Wow! Măi, bune, mă, bune! Mamma mia!